Dragii mei, fac și acest video pentru că îmi place să vorbesc despre anumite subiecte în mod preferențial. Cei care mă cunoașteți din grupa noastră de pe Facebook știți bine că zilnic vă scriu în legătură cu fericirea, în legătură cu felul cum să trăim viața ca să ne simțim bine, să fim sănătoși, să trăim o viață deosebită și frumoasă pe acest pământ. Cred că privilegiul fiecăruia dintre noi este ca să trăim o viață frumoasă pe acest pământ, cu un conținut frumos. Nu știm cât trăim fiecare pe acest pământ. Nu știm că nu ne este dat ca să știm lungimea vieții noastre. Dar din momentul în care ne-am născut sau ne naștem, până în ziua plecării noastre, conținutul vieților noastre în mare parte depinde de noi. Mulți oameni plâng și sunt plângăcioși și spun că viața lor nu este frumoasă, viața lor este plină de neplăceri, sunt triști și trăiesc într-un mod chinuitor viața de pe o zi pe alta. Și nu neapărat din cauza problemelor financiare sau din cauza problemelor materiale. Foarte mulți oameni au probleme spirituale, au probleme relaționale, au probleme sociale. Poate că au nimerit într-o familie unde părinții nu se înțeleg bine și se ceartă. În familia lor este în permanență război, stres, încordare. Sigur, într-o astfel de ambianță, oamenii suferă. Și înțeleg că mulți, dacă spun sau afirmă că viața lor nu este frumoasă, înțeleg. Dar, chiar dacă cei care venim pe acest pământ nu putem alege, nu este dat nouă ca să alegem în ce familie să ne naștem, Dumnezeu hotărăște acest lucru, nu putem schimba nici părinții, nici frații, nici surorile, dar totuși putem face ceva. Felul cum reacționăm la tot ceea ce se întâmplă în jurul nostru, chiar în familie, în societate, în această lume, aparține de noi. Este un mare adevăr și o lecție grea să învățăm în viață. Nu putem schimba în mod direct lumea aceasta. Nu putem schimba pe semenii noștri, nu putem schimba comportamentul celor din jurul nostru. Dar putem schimba felul cum reacționăm la comportamentul lor. Pot să mă schimb pe mine însumi cu ajutorul lui Dumnezeu. Căci, în mod sincer, vreau să vă spun și din experiență, nu atât de mult creează nefericire, suferință în sufletele noastre felul cum se comportă alții sau felul cum ne tratează pe noi, ci mai mult creează suferință în noi și stres și încordare, nefericire, felul cum reacționăm. Dacă acționăm cu mânie la mânie, sigur, reacția noastră mânioasă ne face nefericiți. Reacția noastră întristată, reacția noastră dură, reacția noastră, nu știu, nepotrivită, inadecvată creează nefericire în noi. Și atunci vreau să vă spun, trebuie să punem capăt reacțiilor nepotrivite, reacțiilor negative. Chiar dacă oamenii cu care trăim împreună, pentru că nu putem fugi sau nu este frumos să părăsim părinții, deși putem să ne mutăm într-o altă cameră, într-o altă casă, într-un alt loc ca să trăim separat de ei, totuși nu putem să să ignorăm
pe ei sau pe copiii noștri sau știu pe frații noștri, pe cei care sunt apropiați și aparțin de familia noastră sau la locul de muncă. Putem schimba locul de muncă, dar poate și la celălalt loc de muncă putem să dăm de oameni care sunt negativi și ne tratează necorespunzător. Dar, în loc ca să găsim întotdeauna un refugiu din fața comportamentelor inadecvate, în loc ca să tot căutăm, știu eu, paradisul pe acest pământ, vreau să vă spun că nu locul unde fugim ne scapă, ci noi însuși putem să scăpăm de stres, de tensiune, dacă ne schimbăm în sufletele noastre, în gândirea noastră și schimbăm și vocabularul nostru. Nu este ușor, dar se poate. Dacă ai părinți cu care nu te înțelegi bine, nu te mai certa cu ei. Lasă în pace pe ei. Sau încearcă să răspunzi frumos și cu calm. Sigur, primii pași sunt grei, dar dacă te obișnuiești ca să reacționezi cu cuvinte frumoase, înțelepte, la cearta, la acuzațiile celorlalți, vei da seama că în timp tu o să ajungi să domini situația și o să le dai de gândire. Și într-un moment dat poate că se vor trezi și vor zice: ei, noi tot mereu ne-am certat cu băiatul, cu fata noastră sau știu eu, cu tine. Și uite el ce frumos a reacționat sau cât de răbdător s-a comportat. Și în mod precis, comportamentul nostru răbdător, comportamentul nostru inteligent, iubitor, va afecta și va trezi sufletele celorlalți, ca să-și dea seama ce mare diferență există între felul cum te comporți și cum te tratează ei. Dragii mei, deci felul cum trăim depinde de noi, în primul rând. Evenimentele, oamenii din jurul nostru, mai puțin, adică chiar cele mai multe ori deloc nu putem să o schimbăm. Trebuie să le acceptăm. Dar felul cum reacționăm la comportamentul oamenilor, felul cum reacționăm la evenimentele prin care trecem, asta hotărăște starea noastră. Asta hotărăște fericirea noastră. Asta ne face oameni robuși, puternici. Oameni care să nu fie produsul factorilor externi, să nu fie produsul circumstanțelor și a mediului extern, ci să fie produsul deciziilor lor, să fie produsul alegerilor lor și să fie produsul autoeducației lor. Cu alte cuvinte, dacă ceri ajutor de la Dumnezeu și pui în practică învățăturile lui Dumnezeu și alegi ca zilnic tu să trăiești și să reacționezi cu dragoste, cu răbdare, cu înțelepciune, sau dacă alegi să te abții, să nu intri în certuri, asta te va ajuta să crești enorm de mult, să devii un om pozitiv, un om cu un caracter deosebit, un om prețios care să stăpânească situația și în felul acesta creezi un conținut plăcut vieții tale. Și nu o să mai gândești la faptul că viața ta este urâtă, ci o să te gândești la faptul viața mea este foarte frumoasă și slavă lui Dumnezeu că trăiesc. Dragii mei, Dumnezeu să vă ajute să înțelegeți cât de mult depinde fericirea voastră și felul vostru de a trăi de voi înșive, de alegerile voastre zilnice. Dumnezeu să vă binecuvinte.